costum tradițional din Maramureșul istoric, dintr-o zonă atât de specială și de frumoasă. Așadar, vă mulțumesc! Atâta lume n-am mai văzut decât data trecută la Hram, acum vreo 4 ani, când am cântat tot cu Fația Vato. Eu cânt mai rar în piață la Chișinău, dar și când cânt îmi place să cânt cu plăcere și să văd lume multă. Vreți să faceți, dragilor, cu mine o fotografie pentru eternitate cu publicul, să se... Cum? Și cu publicul faci. Da, dar pentru asta voi trebuie să ridicați mâinile sus, altfel nu se poate face fotografie. Asta e! Stați un pic, stați, că trebuie cu pregătire, nu așa. Nu vă grăbiți acasă, că mai aveți timp. Trebuie să ne întoarcem ca să se vadă ei, nu? Păi sigur, dar vină un pic în partea asta tu, așa. Îl avem pe prietenul nostru, Platon, cel mai tare fotograf din Basarabia. Vă rog aplauze și pentru el. Așa, și noi asta, acum mâinile sus, da? Hai! Ați ridicat mâinile. Sunteți, ridicați mâinile, așa, bravo! Microfonul jos? Da, ridicați mâinile. Vă mulțumim frumos! Vă simțiți bine? Și acum să dansăm, dar trebuie să jucați așa, știți tropotita? Da? Tropotiți cu mine? Bine, hai, toată lumea, la mulți ani, Chișinău! Jocoi salam și uite când mama m-a făcut. Jocoi salam și uite când mama m-a făcut. Supa, supa, vasălii, joacă bine, măi domnii. Supa, supa, vasălii, joacă bine, măi domnii. Da, toții cam din lac în jos și săream păsă un glob. Toții cam din lac în jos și săream păsă un glob. Supa, supa, vasălii, joacă bine, măi domnii. Supa, supa, vasălii, cântă bine, vitamin. Da, m-am ostat și s-o uita și la jocul meu dat. M-am ostat și s-o uita și la jocul meu dat. Supa, supa, vasălii, joacă bine, măi domnii. Supa, supa, vasălii, joacă bine, măi domnii. Da, frunzuliță, 2 și 3, ăsta-i jocul lui Vasil. Frunzuliță, 2 și 3, ăsta-i jocul lui Vasil. Țupa, țupa, vasălii, cântă bine, măi domnii. Țupa, țupa, vasălii, cântă bine, măi domnii. Vă simțiți bine? E foarte greu să cânți zonele de țară și de fiecare dată mi-e greu când cânt și maramureșenește și moldovenești. Aupa! Să rămână... Dar ce mi-ați adus? Mușețăl? Da? Bă, mușețăl să faci ceai, vă rog, mi-au adus, da? Era să mă pupați pe gură, da? Opa! Poftiți, doamnelor, dumneavoastră de unde veniți? Chișinău! Știți că iubesc bomboanele Chișinău de seară? Cadouri, să vă amintiți de Chișinăul nostru. Poți să văd ce mi-ați adus? Dar l-ați împachetat atât de gros. O potcoavă cu Chișinăul.
Asta înseamnă noroc. Și ce mi-ați adus aici? Mă, păi dacă mai... Imediat că vă iau și pe dumneavoastră. O scrisoare. Aici avem o scrisoare, dar nu pot să o citesc acum că... De dragoste? Nu, e o scrisoare frumoasă. Mă, păi dar ce ați împachetat așa tare? Aveți grijă ce desfaceți aici. Da. Citiți mesajul. Îmi place mesajul. Am zis că dumneavoastră vorbiți într-un fel anume și eu am învățat asta după vreo 5-6... Țineți un pic. Am învățat asta după vreo 5-6 ani. Dumneavoastră nu spuneți că microfonul funcționează, dumneavoastră spuneți microfonul merge. Dumneavoastră nu spuneți sens giratoriu, nu o să spuneți la șercuș ăla. Dumneavoastră, când mă chemați la evenimente pe Republică, lumea mă tot sună și zice: maestre, noi retrăim! Adică avem emoții. Și mai ziceți ceva ce mi-a scris doamna aici, că eu spun tot timpul asta. Tot normal! Așadar, aplauze! Lăsați-le acolo la coborâre că le iau eu, bine? Mulțumesc frumos! Să rămână, ăsta nu-i mușeță, mulțumim! Așadar, mulțumim frumos! La mulți ani, paharul sus, la mulți ani, că-mi drag și mi l-am pus, la mulți ani, la mulți ani cu sănătate și din rău să fiți departe. La mulți ani cu sănătate și din rău să fiți departe, lume. Paharul sus, la mulți ani, că-mi drag și le-am pus, la mulți ani, cu cei mari și cu cei mici, măi, și cu toți care s aici, măi, cu cei mari și cu cei mici, măi, și cu toți care s aici, lume. Voia bună în casă, la mulți ani, lângă nevasta frumoasă, la mulți ani, pentru traiul fericit, măi, și pentru omul iubit, măi, pentru traiul fericit, măi, și pentru omul iubit, lume. Hai, Chișinău! Vă simțiți bine? Inima să câte în strună și să fim toți împreună. Inima să câte în strună și să cântăm toți împreună, lume. Oh, oh, oh. Dar la mulți ani, paharul sus, la mulți ani, că-mi drag și le-am pus, la mulți ani, pentru toți care ne ascultă, sănătate vă e bună. Dar pentru toți și pentru toate, la mulți ani cu sănătate, lume. Vă iubim, prieteni din Chișinău, să fiți sănătoși și să vă iubească toate bucuriile vieții. Îmi face plăcere când sunt alături de dumneavoastră și să știți că deși m-am născut în Ardealul istoric, jumătate din inima mea bate pentru toată Marea Moldovă, pentru că tatăl meu este născut în județul Botoșani, acolo îmi sunt rădăcinile din partea lui și tot timpul am spus că eu jumătate din inima mea bate pentru Ardeal, jumătate pentru Moldova și locuiesc desigur la București. Dar cine știe, poate o să mă mut la Chișinău. Paul, scuză,
Eu am revenit aici, dar o secundă vă fur, maestre, dar fără flori, ca să nu fie conflict de interese. Da. Dar e o fetiță și care tare vrea să-ți ofere florile astea și a venit de departe și stă chiar de la începutul evenimentului aici. Știi parola de la telefonul mamei? Ai parolă la telefon? Sau? Ce? Parolă? Păi hai repede, că noi suntem pe scenă, draga mea, acum. Da, ai zis că visul ei să facă o... Dar mama știe că tu știi parola ei. Ah, bun. Hai, scuzați, în aplauzul noastră o poză fantastică. Scuzați, copiii noștri ne forțează cumva în modul cel mai bun ca să le oferim această Mulțumim atenție. frumos! Maestru. Să cântăm ca la noi la moldoveni, da? Hei, hei, ei trebuie să strige. Eu spun așa, ca la noi la moldoveni, voi merge și la lea, ce frumos e Chișinău, dar o să facem repetiție, bine? Haideți, toată lumea cântă împreună cu noi. Mulțumim! Hai! Măi, hai la horă, măi, flăcăi, și jucați batuta, măi, și jucați batuta, măi, ia ca și așa. Hai numai vârfuri și călcăi, să se audă peste voi, să se audă peste voi, ia ca și așa. Hai după cum să și vioare, tra-la-la, ia ca așa, să scoatem hora afară, ia ca și așa. Dar cât e unul, cât e doi, tra-la-la, ia ca așa, că mă duc, mă duc, ia ca așa. Place, măi, flacări, nu așa. Așa? Păi hai la horă, măi, flăcăi, și jucați batuta, măi, și jucați batuta, măi, ia ca și așa. Numai vârfuri și călcăi, să se audă peste voi, să se audă peste voi, ia ca și așa. După cum să și vioară, tra-la-la, ia ca așa, să scoatem hora afară, ia ca și așa. Cât e unul, cât e doi, tra-la-la, ia ca așa, pe bătute moldoveni, ia ca așa. S-auzi o strigătură? Ia strigați voi moldoveni, ca la noi la Făltice! Stai, Montin, au strigat bine! Tu n-ai strigat, Vasile! Păi sigur, tu trebuie să strigi cel mai tare, că tu ești dirijorul șef aici, Vitalie. M-am suit eu, mă sui pe toate boxele dacă trebuie. Ni fii atent, mă sui și pasă că pe mine mă ține. Vă rog, aplauz. Vedeți? Prieteni, fiți atenți, eu zic așa. Auzi că e tot normal. E tot normal, Sergiu? E tot normal? Uite, ne-au făcut așa, asta ce înseamnă? Că e tot normal. Vă rog aplauze pentru Vitalie Dubciuc, cel mai tare inginer de sunet din Basarabia! Fiți atenți! Ia străgați voi moldoveni ca la noi la Cahuleni. Dar de ce ca la noi la Cahuleni? Că amândoi maestri sunt din Cahul, aplauze pentru ei, din raionul Cahul. Fii atent, aveți acum cum strângă, să vezi, stării. Deci zicem așa. Ia străgați voi moldoveni ca la noi la Cahuleni. Hai, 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 da? Atenție! Ia străgați voi moldoveni ca la noi la Cahuleni! Păi așa-mi place moldoveni! Măi, hai la horă, măi, flăcă
măicuță și vioară, tra-la-la-la, ia ca așa, să scoatem hora afară, ia ca așa și așa. Dacă e unul, cât e doi, tra-la-la-la, ia ca așa, de bătută moldoveni, ia ca așa. La foaie verde și o la lea, ce frumoasă e țara mea! Hei, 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 hei! Hai la mulți ani! Ia ca așa, ia ca așa! Vă mulțumim frumos! La dumneavoastră se face așa. Pac, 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 pac! Și în spate, la mulți ani! Prieteni, vreau să cânt acum împreună cu frația Bahov o doină, dar un cântec la care țin foarte mult, pentru că acest cântec și muzica și versurile sunt scrise de părintele meu spiritual și de poetul național al Basarabiei. Aplauze pentru maestru Grigore Vieru, Dumnezeu să-l odihnească în ceruri. Și acest cântec l-a cântat foarte rar. Prima mea întâlnire cu maestrul Grigore Vieru, vă aduceți aminte că era un hotel în Chișinău, se chema Național. Nu cred că mai există. Există? Oricum, în momentul în care a venit și ne-am întâlnit împreună cu gentuța lui plină de versuri, ne-a dăruit acest cântec cu atâta simplitate, încât a fost o bucurie de fiecare dată când am cântat acest refren. Și în cer și pe pământ mari minuni puține sunt, printre mari miracole și splendoarea ta îmi e. Nu știu când-mi ier la nuței, ori se aud poeții tăi. Nu știu când-mi ier la năfac, ori cătriluie sulac. Chișinăule, Chișinău, oraș de dor, ești frumos și te ador, ești frumos și te ador, măi. Da, Chișinău, oraș de vis, eu în inimă te-am scris, eu în inimă te-am scris, măi. La mulți ani, Chișinău! Pe cel drum către Sobor e un principat de flori și pe toate străzile fete ca prințesele
Eu în inimă te-am scris, eu în inimă te-am scris, măi. Vă mulțumim și vă iubim! Să fiți mândri de orașul dumneavoastră și de faptul că locuiți aici în... Nu mai rugea, nu? Nu. În Chișinău de seară. Așa frumos și ciocolatele bine meritate. De asta mă greșea 10 kg, da? Chișinăule, cu mine. Chișinău, oraș de dor, ești frumos și te ador, ești frumos și te ador, măi. Chișinău, oraș de vis, Chișinău. Eu în inimă te-am scris, eu în inimă te-am scris, măi. Doar dumneavoastră, Chișinău, oraș de dor. Ești frumos și te ador, ești frumos și te ador, măi. Chișinău, oraș de vis. Eu în inimă te-am scris, eu în inimă te-am scris, măi. Paul Suruciu Fuego! Vă mulțumesc și vă iubesc! Și noi te iubim. Paul, dacă nu vrei să consumi a doua cutii de ciocolate, poți să o lași la băieți aici. Nu, eu vreau să vi le doresc vouă. Una Nu, ție te și rog, una, te rog, și una e superbei tale soții. Eu mai am de prezentat și mâine, eu trebuie să încap în rochii. Mulțumesc! Nu, eu vă rog să le luați să le dați copiilor Fetelor. sau fetelor, pentru că Mulțumim. eu trebuie să slăbesc. Și dacă le văd, le mănânc în seara asta. Nu e caz. Mulțumim! Bun, aici e vorba despre Chișinău de seară. Îți mulțumim foarte mult. Mulțumesc! Vreau să vă întrerup puțin, să vă fac o surpriză alături de minunata mea prietenă Maria Iliuț și ansamblu Crenguță de Ederă, pe care vreau să îl invit și ansamblu și doamna Maria Iliuț să cântăm împreună, așadar aplauze pentru aceste fete superbe. Așa să fie, pentru asta am venit aici, ca să prezentăm acest moment. Și bine ai făcut, cum ai făcut. Vă ascultăm cu mare drag. Crenguță de Ederă, Maria Iliuț, în aplauzele dumneavoastră. Mulțumim!
Mulțumim! Vă iubim, prieteni! Hai, Vasile! Bună seara! Eu m-aș simți vinovat dacă n-aș spune și eu două cuvinte și fratele. Să știți, pentru noi este o onoare și ne bucurăm foarte mult să vedem atâta lume la acest minunat festival. Sincer, știu că pregătirile au fost scurt, din câteva zile, dar ne bucurăm să vedem atâta lume. Înseamnă că avem un viitor. Muzica, cultura merge înainte, nu se oprește aici. Vă mulțumim foarte mult că ați fost prezenți lângă noi în această seară. Bună seara! Vreau să spun că ultima perioadă cutreierăm foarte mult ne aflăm peste hotare. Orașul nostru Chișinău înflorește. Te iubim Chișinău, te salutăm Chișinău, vă îndemn să avem grijă de Chișinău și la mulți ani Chișinău! La mulți ani, Chișinău! Aplauze pentru toată orchestra fraților Advahov! Aplauze! Maestre! Bravo! Bravo, Bau! Mi-a ieșit din cap. Vă rog să-i aplaudați, pentru că fără ei nu ar fi orchestra. Dar mai în forță! Mulțumesc! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Chișinău să trăiască, Chișinău să trăiască, la mulți ani. Și voi, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Moldovenii să trăiască, moldovenii să trăiască, la mulți ani. Și vă invităm la ultima horă din această seară. Toată lumea dansează în final cu frații Advahov! Toată lumea împreună, o melodie de final.
mulți ani tuturor celor care astăzi sunt împreună cu noi aici. Cum vă simțiți? Vă mulțumim din suflet, vă mulțumim din suflet. Ne vedem și mâine seară și duminică. Ne așteaptă încă 2 seri de diversitate muzicală, nume sonore, voci care ne cântă și ne reprezintă țara în toată lumea. Mâine vă așteptăm tot aici pentru că surprizele abia urmează. Asta am vrut să vă spunem astăzi și să vă mulțumim pentru că aveți grijă de orașul nostru. A fost prima firă din acest album aflat la a 3-a ediție Te Salut Chișinău, cu ansamblul etnofolcloric Crenguță de Iedere, la acest moment prezent pe scenă. Paul Surugiu Fuego! Orchestra Municipală de Muzică Populară, fraților Vasile și Vitalia Dvaho!